Din dorința de a cunoaște comunitatea cehilor din România, am ajuns aproape de Dunăre, într-o zonă unde de 200 de ani trăiesc cehi. Aduși să taie lemne, complet izolați și înconjurați de pădure, cehii și-au păstrat limba și tradițiile intacte. Suntem în sudul Banatului, într-o zonă de dealuri acoperite cu păduri nesfârșite, de o frumusețe incredibilă. După un drum destul de lung și de dificil, se observă și primele acoperișuri ale caselor, precum și turnul bisericii. Acolo este Ravenska. Unii ar spune că este cel mai frumos sat de cehi din țara noastră. În sat sunt aproximativ 100 de case, unele foarte frumos îngrijite, foarte frumoase, dar altele, din păcate, sunt abandonate. Să trag, da? Aha. Aici ai beciu. Aha, to si ste... O, Doamne! Aici ce-i vin sau țuică? Țuică. Oho, aveți producție bună. Avem 500 de pruni. Aveți livadă mare de pruni. Uite, pokud nejte takhle z toho. Încercați, așa. Asta e anul ăsta. Dar cel mai bun e asta. Tuto neměli nějakou tu zrálu, vidíte? Jo, jo. 55, No to stačí, to. 215. Cam cât lapte dau zilnic? Am să dă cam, acum, 15 zile, 15 litri. 15 pe zi? La musoare. Au avut tăuraș, dar s-au avut bifelușă. Dați cuminți. Da. Și ce faceți cu atâta lapte? Faceți brânză? Brânză, lapte, smântână, vindem, avem unde să vindem, numai să avem. La Sichevița, aici, în jos. Da, am trecut pe acolo. Da. Și doar dumneavoastră și soția vă ocupați? Da. Deci e multă muncă pentru doi oameni. Da. Foarte multă muncă. E plin acum, da. Cât ne mai ține forța? Azi am cules câteva porumb. Și i-am dat. But we can go a little bit up and then you can see the nice view. And I think it's quite good because it's not against or in Garnik, but Yeah, maybe. not here. Wow, I love this part of the village. Wow, this is very beautiful, remote. Asta e capătul satului. Foarte frumos. Deci e o liniște de nedescris. Și uitați ce peisaj aici. Numai și numai dealuri împădurite pe aici. Foarte frumos, dar încet, încet nu o să mai fie oameni pe aici. Acum e foarte bine că vin mulți turiști din Cehia să-și viziteze probabil bunicii, rudele sau pur și simplu să se conecteze la trecutul lor. Pentru că aici în satele astea oamenii încă mai păstrează tradițiile vechi și un dialect vechi al limbii cehe, care nu se mai vorbește atât de mult în Cehia. Acesta este o frumusețe de aro. E din Cehia, dar e foarte frumoasă. Foarte rar mai văd aro.
Ce fructe sunt acestea? Habar nu am. Sunt comestibile? Wow! Par bune, dar nu le mănânc. Nu știu ce sunt. Wow, locul ăsta e ca o oază așa, în mijlocul deșertului, pentru că toate dealurile de jur împrejur sunt uscate din cauza secetei, dar aici râul și tot ce s-a format aici e plin de vegetație și foarte frumos. Un loc absolut superb. Wow, e o oază, e... And now look at, can you see the waterfall? Yeah? There is a place for bath. Wow, wow, this is very beautiful. Yeah, okay. And then now I'm in the bottom. Asta a fost cu siguranță partea mea preferată din toată ieșirea asta. Deci această baie rece, în acest loc superb, a fost cel mai frumos moment, nu numai de astăzi, ci din toată ieșirea. Sunt câteva bazine în care chiar poți să înnoți. Cred că într-un loc apa îmi trecea de gât, așa că nu m-am băgat acolo. Dar super fain, super faină senzația. Nu știu, dar mie mi se pare că asta e una dintre plăcerile vieții, să faci baie în natură, să faci baie într-un râu, într-un lac, oriunde în natură. Deci acest loc este cam la 2 km de sat, de satul Ghernic, cam la 2 km de mers așa pe dealuri, foarte frumos traseul până aici. Deci dacă aș locui în satul ăla, așa mi-aș începe fiecare dimineață, cu o baie aici. Deci cu o plimbare până aici, cu o baie și apoi și înapoi. Deci doar măcar pentru locul ăsta, pentru baia asta rece, merită să locuiești în acest sat. E un loc foarte special. Haideți în natură, haideți să mergem desculți prin iarbă, haideți să facem baie în pârâuri, bineînțeles nu nimic periculos. Să ne bucurăm de această viață, pentru că trece atât de repede și la sfârșit vom rămâne doar cu aceste amintiri pe care ni le facem. Nu o să ne amintim
cum stăteam pe scaun toată ziua, nu o să ne amintim mai nimic din ceea ce lucrăm la serviciu fiecare, dar o să ne amintim aceste momente speciale, nu știu, aceste momente în care am ieșit din rutină și am făcut ceva mai deosebit. Voiam doar să vă transmit energia mea din acest moment, să vă transmit bucuria mea și să vă povestesc despre acest loc minunat. Deci dacă treceți prin Banat, pe aici, prin zona satelor cehești, mai exact satul Ghernic, veniți la, nu știu cum se numește acest pârâu, habar n-am, dar veți avea indicații cum să ajungeți la acest pârâu. Veniți și faceți aici o baie într-o zi caldă de vară sau de toamnă, și iarna aș veni aici fără probleme și haideți să ne bucurăm împreună. Ce face fetița? Ce face mami? Ce face Bita? Ce faci, a? Nu vrei? Nu vrei. Bună dimineața! Bună dimineața! Ia ce se pască, Aici miroasă, vedeți? Avem două. Am avut trei, una am vândut-o. A fost mult și mare secetă, n-au unde să se ducă să se pască. Da. Jako, jenom to Tak děkuji, vlastně si dal jednu na pokoji, takže to bude veselé. Normálně. Drží v Čechách, jak je taky. Měsíci, no. V Čechách je méně stupňů. Trošku. Jo, je tam míň? Tam byl ten potřeba Kostanides. Římano, další slovíčko, jo, pokud to udržím teda. Totul de casă făcut aici. Unt de casă. No, ukazuje to spíš, že to je něco jiného. Šipkovíkař mi to ukazuje jak... Wow, deci sătucul ăsta e, parcă am intrat într-o altă Now you can see epocă. lots of people from the Czech Republic, and this is the typical picture of the Czech Republic's pubs. Also I'm not. Romania. Aici se încheie această ieșire pentru mine în Banat, în zona comunităților cehești din Banat.
Am vizitat doar 3 dintre cele 6 sate cehești din Banat și cu siguranță preferatul meu a fost chiar ultimul, satul Ghernic. Deci nu știu cum să vă spun, este ca și cum te-ai teleporta în trecut, deci ca și cum te-ai teleporta cu 100 de ani în urmă. Cam așa arată acest sat pentru mine, satul Ghernic. E un sat de poveste, deci vreau să vă spun că dintre satele populate pe care le-am vizitat, cred că e cam printre primele acest sat Ghernic, printre favoritele mele. Aici mă refer la satele populate, nu la cătune. Și vreau să spun că chiar se poate compara cu satul Breb din Maramureș, cu câteva diferențe, bine, cu mai multe diferențe. Faptul că în satul Ghernic nu vezi pensiuni din alea mari, nu vezi dita mai hotelurile care nu și-au locul, construcții masive. Deci dacă vrei să te cazezi la oameni acasă, oameni care au o cameră în plus, care au o cameră liberă, te vor primi cu brațele deschise și mâncarea toată este din producție proprie. Deci tot ce am mâncat și aseară și dimineață, făcut în casă, tot, de la legume la brânzeturi, un unt absolut delicios, ouă, carne, eu n-am mâncat carne, dar toată este producție proprie și am mâncat cea mai bună dulceață sau magiun, cum spun ei, de măceșe. N-am mâncat în viața mea dulceață de măceșe până acum, a fost excelentă. Și chiar am cumpărat de la tanti, am cumpărat 2 borcane, absolut minunată dulceața asta. De ce vin atât de mulți turiști cehi vin în aceste sate, mai ales în satul Ghernic? Pentru că, după cum mi-a spus și Radek, aceste sate lor le amintesc de bunicii lor. Deci așa era în Cehia, poate acum 30 de ani, cu 40 de ani în urmă, așa trăiau bunicii lor, cum trăiesc acești oameni astăzi. Astăzi în Cehia nu mai sunt sate atât de tradiționale, din ce mi-a spus Radek. Satele sunt mult mai moderne, nu mai vezi căsuțe din acestea tradiționale și toate obiceiurile care încă mai sunt la noi în țară și eu mă bucur foarte mult. Îi mulțumesc lui Radek din tot sufletul că m-a adus în aceste locuri frumoase, că mi-a explicat multe lucruri, că m-a învățat chiar multe cuvinte în limba cehă, are foarte multă răbdare, mi-a explicat despre tradiții și obiceiuri și mie mi-a făcut mare plăcere să împart aceste zile cu el. Vă sfătuiesc să vizitați acest sat, mai ales dacă vă aflați în zonă prin Banat, veniți în satul Ghernic. Cred că vă puteți caza în majoritatea caselor, pentru că majoritatea oferă o cameră, ceva de mâncare, dar dacă vreți unde am stat eu, unde cred că este cea mai bună mâncare din tot satul, se numește domnul Iosef Mașec. Deci pe oricine, dacă întrebați de domnul Mașec, o să vă indice la dumnealui la căsuță, o să vă dea o cameră la el acasă, mâncare foarte delicioasă. Vă sfătuiesc din tot sufletul și mergeți la râu și faceți o baie rece. Este minunat, este o senzație minunată, pentru asta e viața, să ne bucurăm, să împărțim clipele frumoase și cu alte persoane dragi, persoane frumoase. Don't wait for me, honey. Don't wait.
disappeared in your way. And I know exactly what I'm looking for. And as we grow, I'll keep running till I can't no more. You'll always be the one I want at midnight. You'll always steal my breath away. Yeah. You'll always be my heart, my life. Every second, every day.